ziua! Astăzi vom vorbi într-un mod comparativ despre imprimantele cu jet de cerneală, imprimantele matriciale și imprimantele laser, care din punct de vedere tehnologic sunt cele mai înaintate și sunt ultimele inventate. Haideți să vorbim întâi despre imprimantele matriciale. Imprimantele matriciale, și avem aici una de față, un LX400, sunt cele mai simple, sunt primele inventate, se bazează pe o tehnologie prin care se folosește un ribon textil impregnat cu un pic de cerneală și un cap de tipărire. Ribonul se potrivește în fața capului de printare, așa, îi dăm drumul și o să facem și o probă, o pagină de test din Windows, ca să vedem cum tipărește această imprimantă matricială. Apăsăm ca să ia hârtia, să fie online și îi dăm acum testul de pagină. După cum observați, e destul de zgomotoasă. Și o să vedeți și când termină testul că e și destul de lentă. Ca să eliminăm zgomotul, s-a inventat acest capac. Într-adevăr, acum ne putem auzi mai bine. Da? Iar principiul de funcționare este următorul. Prin capul acesta, niște ace de oțel împing ribonul pe hârtie. Avantajul acestei imprimante e că pot tipări facturi pe ele. Imaginați-vă că aveți de tipărit o carte și că fiecare pagină durează 1 minut. De obicei, aceste imprimante se folosesc pentru text alb-negru și de obicei la facturi cu mai multe pagini. Start. Pentru că oamenii au fost nemulțumiți de performanțele imprimantei matriciale, au inventat un alt tip de imprimantă. O imprimantă cu jet de cerneală, la care cerneala este păstrată în niște rezervoare, iar printr-un cap special piezoelectric sau bubble jet, jetul de cerneală prin niște picături foarte fine este tipărit pe hârtie. Aceasta este o imprimantă cu jet de cerneală, cu fiecare are câte un rezervor de cerneală pentru fiecare culoare. O să punem o hârtie și o să tipărim, dacă vrei un pic Mihnea ca să filmezi, o să tipărim același test. Proprietăți imprimantă și un test de pagină. După cum o să observați, durează un pic până se încarcă. Da? A început să clipească, deci primul lucru care îl observăm e că tipărește color, ceea ce imprimantele matriciale nu făceau. Al doilea lucru, calitate deosebită. Există, în schimb, și un dezavantaj a acestor imprimante. Cerneala, în marea lor majoritate a imprimantelor cu jet de cerneală, este sensibilă la apă. Asta înseamnă că printul, o să fac o probă aici, dacă îl ud un pic, se ia. Asta e principalul dezavantaj al imprimantelor cu jet de cerneală. De aceea, oamenii au căutat ceva mai bun. Ceva mai bun a însemnat imprimantele laser. Imprimantele laser se bazează pe o tehnologie nouă, inovatoare, în care imaginea este formată pe niște cilindri sau drum unit, care sunt niște ansamble formate dintr-un cilindru de aluminiu, acoperit pe deasupra materialul acesta verde, verzui, cu un strat organic fotoconductor, OPC se cheamă. E un plastic special care se încarcă electrostatic pe toată suprafața cu sarcini negative, iar laserul, raza de laser care balează acest cilindru, descarcă. În locul în care descarcă, eu am să vă arăt aici, aveți 4 cilindri pentru fiecare culoare, o să iau tot culoarea tonerului, în locul în care se descarcă,
avem un toner, de exemplu tonerul albastru, care se lipește, el de fapt e atras electrostatic pe cilindru. Și după cum o să observați, deci avem 4 culori, cian, magenta, yellow și black și la fel 4 cilindri. Pentru că avem de a face cu o imprimantă laser color, care e vârful de tehnologie. Ca să facem o printare, nu e suficient numai să avem doar cilindrii și tonerul. Mai avem nevoie ca hârtia noastră să o trecem prin acest dispozitiv unde vedeți că e o etichetă de avertizare galbenă, adică e foarte înaltă temperatură. Aici sunt temperaturi de 180-200 de grade, care impregnează tonerul pe hârtie. Dacă nu, am aici un rebut, același toner se ia. În partea asta a trecut prin cuptor, am uitat să vă zic, dispozitivul ăsta se numește cuptor, în partea asta nu. După cum se vede, este formată imaginea, în schimb nu este fixată, cum spunem noi. Haideți să-i dăm acum o printare, să închidem astea, că altfel imprimanta nu funcționează, filmează și aici Mihnea. Deci același test de imprimare, e cel mai simplu test pe care îl are Windows-ul, proprietăți imprimantă, ea acum se conectează și pur și simplu îi dăm un test de pagină. Haideți să ne uităm. După cum vedem, deja a început să primească și datele și, bineînțeles, ne scoate și pagina de test. Pentru că am deschis cuptorul, de asta a durat un pic. În mod normal nu durează atâta, dar când se deschide, el își face niște reglaje. Pagina de test a ieșit imediat. Ce se observă e o calitate deosebită a printării, viteza nemaipomenită și să facem și testul, da? Deci, e rezistentă la